Piper versus Pam. Hei, eu sunt Piper și sunt cea mai stilată dintre toți brawlerii. Eu sunt cel mai frumos îmbrăcată, am un star power, wow, și mereu fac show. Tu nu o să mai fi vreodată pe locul 1 din nou. Până și tu știi că Piper este cea mai tare. Eu pe primul loc la bounty, tu pe primul la mâncare. Și chiar crezi că mă sperii cu aspiratorul acela? Lasă-mă în pace că te atac cu umbrela. Tu în Brawl Stars, frate, nici nu ai ce căuta. Ești bună doar la bounty și la nimic altceva. Toată lumea știe că sunt mai tic decât tic. Degeaba ești prințesă, nu ești bună de nimic. Frate, ce-ai în cap? Presa ta e monstruoasă. Zici că ești rusă, doar că ea e mai frumoasă. Dar doar de la distanță, ți-e frică să fii aproape. De ce căuta la showdown, marși pe alte mape. Partener de team, tu nu o să găsești. Când începi să te învârți, imediat obosești. Și scuză-mă, dragă, știu că mergi la sală, dar la aia de mese că tu ești mai specială. Degeaba dai cu heal-ul, eu dau numai cu grenade. Acum cheamă-l pe Paco să-ți cânte serenade. De la cât te-am zis, văd că te ia cu transpirații. Dar nu mă miră mai nimic, că știu că ai colanții. Aia nașpa, de unde e luat? De la toapa de gunoi? Și ce cu bocancii aia de babă? Nu ai stil. Hai să-r cu umbrela că nu mă impresionezi. Dar oare ce faci când lângă un bun aterizezi? Lasă fițele alea și trezește-te odată, că nimeni n-are și la gem grab cu blondă ciudată. Te iei de îmbrăcămintea mea, dar nu mă dai pe spate, că măcar eu nu pot rochii de-alea demodate. Eu am fost pe, am numit-o și mama ce? Eu sunt o regină și bulia al meu rege.